Salut! Sunt Alin Călinescu și vreau să fiu primarul orașului Mioveni pentru următorii 4 ani. Candidez din partea Partidului Național Liberal și am alături de mine o echipă de viitori consilieri locali foarte bună. Azi vă prezentăm 4 soluții pentru următorii 4 ani. Avem ambiții mari și planuri și mai mari pentru orașul Mioveni. O prioritate pentru mine și echipa mea va fi acordarea asistenței medicale 24 din 24, 7 zile din 7 în cadrul secției de pediatrie din Spitalul Orășenesc Mioveni. Vrem să înființăm o linie de gardă pentru copii, care azi sunt nevoiți să ajungă la Pitești în caz de urgențe, deși avem spital, dotări și tot ce ne trebuie aici, acasă la noi. Orașul acesta plătește enorm pentru apa de la robinet. Trebuie să facem ceva, așa că ne-am propus să preluăm și să modernizăm stația de apă brută Clucereasa, precum și să dezvoltăm o sursă alternativă de apă potabilă pentru mioveni. Avem pe masă și soluțiile de finanțare pentru aceste investiții. Diversificarea învățământului. Cum vom face asta? Prin dezvoltarea campusului de la Liceul Tehnologic Construcții de Mașini pentru învățământ dual. Vom avea un campus, vom face parteneria cu universitățile, vom mobiliza mediul de afaceri pentru asta. Construcția centurii ocolitoare a orașului. Vom decongestiona centrul orașului și îl vom reda cetățenilor. V-am prezentat alte 4 soluții pentru următorii 4 ani și echipa noastră pentru nevoile voastre. Fii parte din schimbare și susține Alin Călinescu și echipa Partidului Național Liberal pentru Primăria Mioveni și Consiliul Local.